Am citit la Vatican News despre actul seman de Papa Francisc împreună cu marele imam Ahmed El Tayeb Al-Azhar în 2019 la Abu Dhabi, în Emiratele Arabe Unite, despre Uman Fraternity. În urma acestui act semnat a apărut la Abu Dhabi un centru religios numit Familia lui Avram, în care sunt 3 clădiri, o biserică, o moschee și o sinagogă. Biserica Sfântul Francisc, moschea Imam Al-Tazăb și sinagoga Mohsen Ben Maison. Casa familiei lui Avram este lucrarea arhitectului Sir David Adshey. Sigur că acest proiect deci e o părere personală. Mă rog, ce am citit prin presă, ce am audiat și sigur ce scot aceste lucruri legat de către atentatul de la Bamberg. După părerea mea, toate aceste mișcări sioniste, suveraniste care apar, se opun unei globalizări. De exemplu, Israelul urmărește să refacă templul lui Solomon la Ierusalim. Chiar Călin Georgescu, într-o declarație pe care a dat-o ambasada Israelului la București, spunea că dacă va ajunge președinte, el va muta ambasada de la Tel Aviv la Ierusalim. Pe de altă parte, mulți musulmani cred că sunt și ei împotriva acestui proiect care poartă titlul de Crislam, în care această globalizare este pentru coexistența pașnică, lăsând la o parte particularitățile naționale. Am putea zice un nou Babilon, religios de data aceasta. Și ei, sigur că mulți țin de către Marea Moschee și Marele Centru Islamic de la Mecca. Iar creștinii, îndeosebi neoprotestanți, se iau și ei, sunt și ei împotriva acestei globalizări. Fiindcă știi de ce? Fiindcă au rugăciunea lui George Washington, în care Almighty God, we make our erste prayer that too will keep the United States in their holy protection. Și la sfârșit,
we blessed three Turk Jesus Christus our God, our Lord. Amen. Deci ăsta vor fi întotdeauna cu Israelul. Ați înțeles? Și cu mișcarea sionistă. Tocmai pe baza acestei rugăciuni a lui George Washington, primul președinte al Statelor Unite. E o părere personală. Deci asta vă spun. Fiecare se va opune unei astfel de decizii. Și aici apare și pe plan religios identitatea națională, identitatea religioasă și împotriva unei globalizări. Cam asta ar fi. Și cred că de aici și această derută în lume.